În vremea aceea se apropia sărbătoarea zimilor care se chema Paști, iar arhierei și cărturarii căutau cum să-L omoare pe Iisus, căci se temeau de popor. Și Satana a intrat în Iuda, cel numit Iscarioteanul, care era din numărul celor 12, și ducându-se el, a vorbit cu arhiereii, cu cărturarii și cu căpetenile oastei, cum să-L dea în mâinile lor. Atunci ei s-au bucurat și s-au învoit să-i dea bani, iar el a primit și căuta prilej bun să-l dea lor, fără știrea mulțimii. Și a sosit ziua azimilor, în care trebuiau să jertfească Paștile, și a trimis pe Petru și pe Ioan zicând: mergeți și ne pregătiți Paștile ca să mâncăm. Atunci ei au zis: unde voiești să pregătim? Iar el le-a răspuns: iată, când veți intra în cetate, vă va întâmpina un om ducând un ulcior cu apă. Mergeți după el în casa în care va intra și spuneți stăpânului casei: învățătorul zice, unde este încăperea în care să mănânc Paștile cu ucenicii mei? Și acela vă va arăta un foișor mare așternut, acolo să pregătiți. Iar ei, ducându-se, au aflat precum le spusese și au pregătit Paștile. Iar când a sosit ceasul, s-a așezat la masă împreună cu apostolii săi și a zis către ei: cu dor am dorit să mănânc cu voi acest Paști, mai înainte ca eu să pătimesc, căci zic vouă că de acum nu-l voi mai mânca până când nu va fi desăvârșit în împărăția lui Dumnezeu. Și luând paharul, mulțumind, a zis: luați acesta și împărțiți-l între voi, căci zic vouă, nu voi mai bea de acum din rodul viței până ce nu va veni împărăția lui Dumnezeu. Și luând pâinea, mulțumind, a frânt și le-a dat lor, zicând: acesta este trupul meu care se dă pentru voi, aceasta să faceți într-o pomenirea mea. Asemenea și paharul, după ce au cinat, zicând: acest pahar este legea cea nouă, întru sângele meu care se varsă pentru voi. Dar iată, mâna celui ce mă va vinde este cu mine la masă și Fiul omului merge precum i s-a orânduit, dar vai omului aceluia prin care este vândut. Iar ei au început să se întrebe unul pe altul cine dintre ei ar fi acela care avea să facă aceasta. Apoi s-a iscat între ei și o neînțelegere: cine dintre ei se pare că e mai mare? Iar el le-a zis: împărații neamurilor domnesc peste ele și cei ce stăpânesc se numesc binefăcători. Dar între voi să nu fie astfel, ci cel mai mare dintre voi să fie ca cel mai mic și căpetenia ca cel care slujește. Căci cine este mai mare, cel care stă la masă sau cel care slujește? Oare nu cel care stă la masă? Iar eu, în mijlocul vostru, sunt ca unul care slujește. Și voi sunteți aceia care ați rămas cu mine în încercările mele, și eu vă rânduiesc vouă împărăție precum mi-a rânduit mie Tatăl, ca să mâncați și să beți la masa mea în împărăția mea și să ședeți pe tronuri, judecând cele 12 seminții ale lui Israel. Și a zis Domnul: Simone, Simone, iată Satana v-a cerut ca să vă cearnă ca pe grâu, iar eu m-am rugat pentru tine să nu piară credința ta. Și tu, oarecând întorcându-te, întărește pe frații tăi. Iar el i-a zis: Doamne, cu tine sunt gata să merg și în temniță și până la moarte. Atunci a zis Iisus: zic ție, Petre, nu va cânta astăzi cocoșul până ce de 3 ori te vei lepăda de mine, că nu mă cunoști. După aceea a întrebat: când v-am trimis pe voi fără pungă, fără traistă și fără încălțăminte, ați avut lipsă de ceva? Iar ei au zis: de nimic. Atunci el le-a răspuns: acum însă cel ce are pungă să o ia, tot așa și traista, și cel ce nu are sabie să-și vândă haina și să-și cumpere. Căci vă spun că trebuie să se împlinească întru mine Scriptura aceasta, și cu cei fără de lege a fost socotit, căci cele despre mine au ajuns la sfârșit.
Iar ei au zis, Doamne, iată aici 2 săbii, zisa lor sunt de ajuns. Și ieșind s-a dus după obicei în muntele măslinilor și ucenicii i-au urmat.